Vești mari de tot din Ingolstadt. Astăzi Audi a anunțat că Audi A4 a murit. Trăiască Audi A5. După 30 de ani, Audi A4 a fost retras într-un fel, pentru că nici Audi nu pare să știe exact ce și cum. În comunicatul de presă ni se spune că Audi A4 gata, nu mai există începând de astăzi. În schimb, ni se spune că nu mai există, un paragraf mai jos, ni se spune că nu mai există în forma lui termică. Ce s-a întâmplat de fapt, vă explic totul aici. Vom vorbi despre noul Audi A5 și despre noul Audi S5 în variantele lor Avant și Sedan. Stați aici să aflați tot ce trebuie să știți. În primul rând, ce înseamnă Audi A4 a murit, dar continuă să trăiască printre noi. Practic, ce a făcut Audi astăzi? A dat drumul unor comunicate de presă brusc, foarte rapid pe piață. Nimeni nu știa, am fost toți luați prin surprindere. Ce a făcut a fost să confirme niște zvonuri care circulau pe internet de ceva timp, conform cărora se va schimba din nou modul în care Audi își numește mașinile. Practic, de acum încolo, toate mașinile electrice vor avea nume care includ o cifră pară, în timp ce mașinile termice vor avea nume care includ o cifră impară. Așadar, astăzi am văzut și vedem acum în aceste clipuri noul Audi A4, care, fiind termic, se numește acum Audi A5. Da, e un pic confuz, dar avem un nou Audi sedan pe piață de segment D, se mișcă foarte aproape de segmentul E, este un pic mai lung decât vechiul model, o să vă descriu imediat, și acum se numește Audi A5 și este prezentat în două versiuni de caroserie. Prima este cea sedan și a doua este Avant. Avantul este clasicul break pe care îl știm de foarte mulți ani, aici nu s-a schimbat nimic. Dar mi se pare interesant faptul că Audi folosește acum în comunicarea oficială termenul de sedan pentru versiunea non-Avant, să-i spunem, din gamă. Când de fapt, dacă ne uităm la design, mașina e foarte clar un fastback, pentru că avem haion în partea de spate, nu avem un capac tradițional pentru portbagaj. Dar cumva Audi, după cât ne-a chinuit de-a lungul timpului cu denumirea sa Sportback, pare să renunțe la ea așa deodată peste noapte și să le spună mașinilor sedan. Practic, pe noi nu ne interesează cum le spune, poate să le spună XYZ, ne interesează partea tehnică a lucrurilor. Iar partea asta tehnică ne spune așa: platforma folosită este denumită PPC, adică Premium Platform Combustion. Este sora, dacă vreți, lui PPE, despre care am tot auzit în ultimul timp, pentru că se pregătește și lansarea lui Audi Q6 și a lui A6. A6 și Q6, așa cum v-am spus la începutul acestui clip, vor fi electrice și vor rula pe platforma PPE, Premium Platform Electric. Ei bine, Premium Platform Combustion folosește motoare termice și va fi folosită și pentru acest A5. La bază e o platformă cu tracțiune față, dar poate fi echipată și cu tracțiune integrală 4 și vine cu o nouă parte de electrică care să suporte toată tehnologia pe care o va introduce în viețile noastre Audi A5 și toate modelele de aici încolo. Dacă e să vorbim de dimensiunea mașinii, a crescut, cum vă spuneam, cu 67 de mm. Acum are 4829 de mm A5-ul, care înlocuiește A4, indiferent dacă vorbim de sedan sau de Avant. Deci 67 de mm în plus în lungime. Ampatamentul a crescut și el până la 2900 de mm și este la fel pe ambele mașini, adică până la 8 cm mai mult, aproape 8 cm în plus. Impresionant din punctul ăsta de vedere. Lățimea a crescut și ea, fără oglinzi, mașinile au 1860 de mm lățime, un plus de 13 mm și portbagajul, în schimb, a avut un pic de suferit. Asta pentru că, veți vedea mai târziu, mașinile, o parte din ele sunt mild hybrid și configurația din spate trebuie schimbată pentru a introduce acolo în portbagaj, sub portbagaj, bateria pentru sistemul mild hybrid, baterie care e răcită cu apă. Și atunci avem 445 de litri spațiu în portbagaj pentru versiunea sedan și 476 de litri pe modelul Avant, ambele fiind mai mici decât predecesorii lor. Și aici, țineți cont, vorbim despre A4, nu despre A5.
Foarte interesant. Designul, dacă e să vorbim despre el, este mai mult o evoluție a vechilor modele, o adaptare la ceea ce vor clienții. Bineînțeles, modelul S5 va fi mai agresiv ca întotdeauna, dar per total, la ambele versiuni, și A5 și S5, avem grile un pic mai mici din punctul meu de vedere, par un pic mai puțin întinse pe înălțime. Bineînțeles, fagurii din interior s-au schimbat și ei și sunt diferiți în funcție de ce model alegi, dacă alegi un A5 sau un S5 sau un model S-Line. Pe modelele S5 vei avea pe lateral niște guri de admisie destul de mari și foarte, foarte important, tot pe partea asta de design, bine, o să observați și jantele mai mari, o să observați și aripile foarte evazate care dau impresie de sportivitate, o să observați mai multe lucruri, dar cel mai important lucru este faptul că avem țevi de evacuare adevărate, cel puțin pe S5. Deci, da, Audi a ascultat plângerile clienților și iată că s-a adaptat din punctul ăsta de vedere. Și ca de obicei, tehnologia de iluminare este impresionantă. Audi ne-a obișnuit cu chestia asta. Avem lumini OLED configurabile pe spate. Vorbim de niște elemente cu 364 de segmente diferite care pot fi configurate să afișeze diferite configurații, până la 8 configurații diferite. La fel și în partea din față, semnătura luminoasă pentru rularea pe timp de zi poate fi configurată. Farurile au, bineînțeles, tehnologie Digital Light cu Matrix LED și tot ce îți trebuie. Audi a fost întotdeauna lider pe partea asta, sau mă rog, printre cele mai avansate branduri din acest punct de vedere. Eu sunt foarte curios cât va costa, în schimb, să înlocuiești în caz de accident un astfel de stop OLED. Sunt absolut convins că nu va fi ieftin. Trecem la interior. Audi se pare că a aplicat zicala: vreți ecrane? Vă dăm ecrane. Pentru că în ultimii ani au fost destul de criticați de unii oameni, nu de mine, Doamne ferește, pentru că păreau că rămân în urmă comparativ cu rivalii. Niciodată nu mi-a plăcut spiritul de turmă, dar se pare că Audi a cedat cerințelor clienților și acum la interior avem multe și mari ecrane. Concret, bordul este plin de ecrane. Eu nu sunt un fan al acestor configurații, v-am spus și la alte branduri, și la Mercedes și la BMW. Nu sunt fanul lipirii unui televizor pe bord, dar pare că asta se cere. Mașina vine acum, Audi A5 vine acum cu un display curbat care ocupă cam 3 sferturi din bord. Hai, nu 3 sferturi, dar 2/3 sigur îl ocupă. Vorbim de un display de 11,9 inch pentru instrumentarul de bord, care poate fi configurat, are grafică nouă, animații noi și așa mai departe. Și vorbim și de un display de 14,5 inch pentru sistemul MMI Touch Display. Dacă mă plângeam pe Tiguan că 14 inch este foarte mult și că îți ocupă mult din câmpul vizual, sunt curios cum o să se vadă pe A5. Din cadre pare că a fost încadrat frumos, este mai mult lat decât înalt ecranul, dar vom vedea. Eu cu siguranță nu sunt fanul ecranelor mari și multe în mașini și am spus asta în foarte multe clipuri. Mai mult decât atât, se pare că vom primi un ecran adițional, opțional și pentru pasageri de 11,9 inch, astfel încât tot bordul devine un ecran cap-coadă. Cum vă spuneam și pe Panamera, cum vă spuneam și pe A-Class. Nu sunt fanul acestor ecrane suplimentare pentru pasageri. De multe ori nu le găsesc cutiile, nici pasagerii nu le găsesc cutiile, chiar dacă și pe Audi, cum am văzut și pe alte mașini, ecranul din fața pasagerului are o tehnologie care îl face opac pentru șofer și el poate fi văzut doar de pe scaunul pasagerului, astfel încât pasagerul poate urmări chiar și clipuri video în timpul deplasării. Probabil că unii oameni vor găsi utilă chestia asta. Eu prefer în continuare, știu că o să sune arhaic, prefer în continuare designul vechi, mi se părea că are mult mai mult caracter. Vom primi și un head-up display nou, mai mare și cu mai multe funcții, așa cum era de așteptat, dar avem și asistent vocal acum în interiorul lui Audi A5, care înțelege, conform celor de la Audi, peste 800 de comenzi cu privire la funcțiile mașinii, dar mai important de atât, se pare că vom avea și ChatGPT inclus la bordul acestor mașini. Acum, pentru foarte mulți dintre voi vi se pare irelevant ChatGPT-ul, pentru că l-am văzut pe multe mașini introdus. Dar ce mi se pare mie că face interesant ChatGPT-ul este faptul că înțelege foarte bine multe limbi de pe planeta asta. Dacă ați folosit vreodată un asistent vocal în vreo mașină modernă, știți că de foarte multe ori nu recunoaște ceea ce îi spui, chiar dacă vorbești în cea mai curată engleză ta, că de suport în limba română nici nu se poate pune problema. Așadar, ChatGPT-ul poate să rezolve problema asta. Din experiență vă spun că am folosit versiunea premium de la ChatGPT și înțelege destul de bine și limba română. Și cred că asta va ajuta. Ăsta este scopul includerii ChatGPT în mașinile moderne. Avem
updates over the air, avem un sistem de sunet Bang & Olufsen opțional și vom avea și eSIM la bord cu conectivitate 5G și 3 GB de date pe lună incluși. În standard primești cruise control, lane departure warning, efficiency assistant, asistent la parcare și multe altele și bineînțeles avem și multe sisteme de asistență la rulare contra cost, A5 având acel sistem electric nou de care v-am spus, care îi permite să folosească aceste sisteme. Dar probabil cel mai important lucru la această lansare se află sub capotă și de asta sunteți cei mai curioși. Ce motoare are noul A5? Păi la lansare vor fi disponibile două motoare TFSI pe benzină de 2 litri, un motor diesel de 2 litri și un motor V6 pe benzină de 3 litri pe versiunile S5. Indiferent dacă vorbim de A5 sau de S5, sunt fix aceleași motoare. Versiunile de bază vor fi front-wheel drive, tracțiune față, celelalte pot fi echipate cu tracțiune integrală, dar atenție, avem Quattro Ultra pe majoritatea, în afară de versiunile S, care au un diferențial sport inclus în standard. Transmisia DSG cu dublu ambreiaj și 7 rapoarte este inclusă în standard, inclusiv pe versiunea V6 pe S5-uri, ceea ce este o schimbare importantă comparativ cu cutiile cu convertizori de cuplu care erau disponibile pe S5-uri până acum și va trebui să vedem cum se descurcă. Acum, versiunile S5 și TDI vor fi mild hybrid, nu și cele pe benzină de 2 litri de bază. Da? Deci o diferențiere importantă aici. Sistemul mild hybrid va funcționa similar cu ce am văzut pe modelele BMW, de exemplu. Avem un motor electric încastrat în cutia de viteze care are 25 de cai putere și 230 Nm, folosește bateria de care v-am spus mai devreme și poate chiar să propulseze de sine stătător mașina pe distanțe scurte, inclusiv în parcare, de exemplu. Ceea ce mi se pare un sistem mild hybrid foarte bine făcut. Dacă seamănă în exploatare cu cel pe care l-am văzut pe Golf 8 facelift recent, mi se pare că e făcut foarte, foarte bine și v-am spus că mi se pare unul dintre cele mai bune sisteme mild hybrid. Modelele mild hybrid vor avea compresorul de la aerocondiționat acționat electric, iar asta înseamnă că vei avea un fel de webasto la bord, adică vei putea precondiționa temperatura din mașină înainte să te urci în ea. Încă o chestie foarte utilă. 150 de cai pentru 2 litri benzină sau 204 cai 2 litri benzină. Aceste două versiuni vin în standard tracțiune față. Pe versiunea de 204 cai poți să-ți iei și tracțiune integrală. Apoi avem 2 litri diesel mild hybrid cu 204 cai, tracțiune față sau integrală. La fel, toate sunt cu DSG-7, da? Și S5-ul 3 litri V6 mild hybrid cu 367 de cai putere, diferențial sport cu torque vectoring, bineînțeles. Interesant este că acest V6 de 3 litri mild hybrid este mai puternic decât V6-le de 2,9 pe care l-am văzut pe Panamera 4 cu 353 de cai, ceea ce arată o diferențiere destul de importantă și să știți că motoarele sunt diferite, nu e același motor, 2.9 de pe Panamera e un motor, V6-ul ăsta este un alt motor. Bun, cam astea sunt opțiunile. Deocamdată Audi nu ne-a dat date de performanță pentru aceste modele, inclusiv pentru S5, nu știm în cât timp vor accelera și ce performanțe au, dar vom afla pe parcurs mai multe detalii, probabil mai sunt teste de făcut. Important de menționat este faptul că se deschid comenzile de luna aceasta dacă vreți să vă luați unul. Avem culori noi, avem un interior cu combinații de materiale noi și sunt absolut convins că va fi super premium. De obicei Audi pe partea de asamblare de la A4 în sus nu are probleme pe partea asta și stă foarte bine. Și știm că în Germania prețurile vor începe de la 45.200 de euro. Rămâne să vedem de la cât o să înceapă și în România. Pariul meu este că vor fi foarte similare prețurile și la noi. Și acum aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii. Ce spuneți de noul Audi A5? Are șanse în competiția cu BMW Seria 3? Cu Mercedes-Benz C-Class? Cum vi se pare în raport cu rivalii lui germani eterni? Ce v-ar interesa pe voi? Ce părere aveți de interiorul nou de la Audi A5 și ce părere aveți despre, bineînțeles, schimbarea asta de nume constantă de la Audi? Vreau să-mi spuneți în comentarii și, bineînțeles, până data viitoare nu uitați de like, share și subscribe. Până data viitoare, ciao!